Ne aflăm astăzi aici, alături de domnul Stelian Tănase, scriitor. Ne-am propus să vorbim la împlinirea 30 de ani de la Revoluție despre aceste evenimente și aș vrea să încep printr-o întrebare pe cât de banală, pe atât de nelămurită, dacă a fost sau nu a fost Revoluție în 1989 în România. Cred că de aici trebuie să începem. A fost sau nu a fost Revoluție? Este o întrebare care a făcut ravagii în presa românească. A făcut ravagii într-un milion de seminarii, conferințe, cursuri universitare, cărți. Și trebuie să răspund sec. Da, a fost o revoluție. Ce este o revoluție? O revoluție, sau simptomul ei, ceea ce descrie cel mai bine conceptul, este că schimbă un sistem politic cu altul. Deci în România, sistemul comunist, regimul comunist, a fost înlocuit cu o societate capitalistă, cu o societate deschisă, o societate democratică. Cealaltă era închisă, era o dictatură, un regim totalitar, de fapt, mai rău decât o dictatură. Și faptul că lumea a ieșit în stradă, faptul că regimul celălalt a căzut, ne indică un fapt foarte clar. A fost o revoluție. Nu sunt revoluții, căderile de guvern, puciurile, tot felul de asemenea, grevele generale care duc la demisia guvernelor. Dar când lumea iese în stradă să revoltă contra puterii și puterea cade și nu numai că se schimbă un guvern cu altul, dar un sistem, un regim politic cu altul, scurt, avem o revoluție. În România este exact ce s-a produs, o revoluție. Cei care speculează lovituri de stat, puciuri, lucruri din astea, nici nu prea au noțiunea termenilor, vorbesc în sens academic, științific, așa le putem folosi ca și cuvântul elite, într-o mie de sensuri, fiecare inventează propria lui accepțiune. Dar vreau să mai spun ceva, ca să fiu și mai limpede. Toate revoluțiile, și revoluția engleză, și revoluția franceză, altele n-au fost, în Rusia a fost un puci, n-a fost o revoluție. Deci toate acestea conțin în ele tentative de lovitură, de lovitură de stat. Ori sunt mai multe grupuri care în momentul răsturnării puterii încearcă să ia puterea, să beneficieze de criza care s-a produs. Așa că și aș spune că e pusă prost întrebarea, a fost revoluție sau lovitură de stat. A fost și, dar în esență a fost o revoluție care a schimbat un regim cu altul. Comunismul cu capitalismul. Punct. Înăuntru acestei mari mișcări au fost grupuri în armată, în securitate, care au încercat să preia pentru ei. A fost grupul militarul, a fost Tănculescu, a fost apoi Iliescu, care a tranșat, s-a aliat cu armata și a închis discuția. Și aici am putea spune că ar fi anumite trăsături care seamănă cu lovitură de stat, dar mai curând a fost o coaliție între forțe interne ale Revoluției care au fost interesate să pună mâna pe putere. Deci armata cu Iliescu, grupul lui de activiști de asta, au pus mâna pe putere. Dar s-au schimbat persoanele, dar nu s-au schimbat numai persoanele, n-a fost schimbat Ceaușescu cu Iliescu. A fost schimbat un regim cu altul. El a reușit până în 2004, a fost și cu comuniștii lui, a reușit să tempereze și să facă ca acest capitalism incipient românesc să fie în beneficiu foștilor activiști și securiști. Asta ar fi o trăsătură despre care trebuie să vorbim, dar în esență, și mă opresc, a fost o revoluție. A schimbat regimul comunist cu regimul capitalist. Și în rechizitoriul acesta care acum se află în discuție, care a fost trimis la Înalta Curte în aprilie 2019, se prezintă cumva fapte despre Revoluție și evenimente despre Revoluție, însă sunt două direcții. Se feresc juriștii sau procurorii să dea sentințe, să califice într-un fel sau altul lovitură de stat Revoluție, însă subliniază aceste două direcții. Pe de o parte au fost revolte populare, demonstrații în stradă, pe de altă parte a fost această grupare din jurul lui Ion Iliescu care a acționat organizat, planificat. Procurorii nu știu istorie și nici teorie politică. Deci cred că au o dificultate masivă de a folosi cuvintele democrație, lovitură de stat, revoluție și așa mai departe. Cred că existența unui grup de experți care să le explice ca istorici și
specialiștii în științe politice le-ar fi folosit foarte mult. Am citit rechizitoriu. L-am avut în casă pentru că soția mea l-a folosit în emisiunile ei și l-am avut și l-am citit. E destul de labil, trebuie să vă spun, destul de precar din acest punct de vedere în care întrebați teoretic. Ei ar trebui să se rezume la descrierea faptelor fără să facă considerații politico-istorice. Foarte rău fac. Definiția revoluției din Dex. Foarte rău fac. Schimbărilor sociale, politice, ideologice. Vor să fie mai mult decât sunt. Ei sunt doar procurori și trebuie să adune probe pentru a explica anumite fapte concrete. Nimic mai mult. Să-i pui pe ei să vorbească despre revoluție, lovituri de stat, e foarte complicat. Și nu cred că face bine. Ce trebuie să facă este să restabilească niște fapte. Sunt foarte multe fapte care nu au fost explicate. Sunt foarte multe fapte care nu au fost inventariate. Avem foarte mulți morți despre care nu știm nimic. Normal ar fi ca la fiecărui mort să-i corespundă o etichetă și să spunem acolo autorul. Cine a ordonat și cine a executat. Ceea ce nu avem. E un proces politic care se pregătește. Da, are o tentă politică, dar trebuie să spunem că lumea este hămesită să afle adevărul. Lumea vrea să știe cine se face vinovat de acele crime, pentru că au fost crime. Gândiți-vă că au murit mai mulți oameni după ce Ceaușescu a zburat cu elicopterul și nu mai era la manșe, decât pe străzi la Timișoara, la Cluj, la Sibiu și la București. Acest fapt trebuie explicat. Trebuie explicat ce a fost cu teroriștii. Cine sunt ei? Există o listă a lor? Există o probă din ce unități proveneau? Ei proveneau din unități militare. Erau trimiși pe străzi, sub ordin, să facă panică. Deci toate lucrurile astea ar trebui lămurite și rechizitoriul nu le lămurește, deși spune și lucruri pe care nu le știam, că în 30 de ani am cercetat lucrurile astea, ca toată lumea am cercetat și am încercat să aflu și spune și lucruri noi, au aflat unele lucruri, dar este încă foarte puțin față de întregul peisaj care a fost căderea regimului comunist, care este încă plin de enigme, este plin de lucruri pe deci care... La 30 de ani de la Revoluție, practic sunt foarte multe lucruri pe care nu le cunoaștem, în ciuda acestui rechizitoriu pe care eu citindu-l, cumva am avut senzația că este o istorie minimalistă. Da, este pasionant. Eu l-am citit că vreau să scriu un roman al Revoluției. De fapt, l-am scris în anii 90, nu l-am terminat, sau mai bine zis, n-am fost mulțumit de el și am tot amânat. Și l-am citit că m-am fometat să aflu lucruri noi și explicații noi și n-am reușit. Erau lucruri pe care le cunoșteam. Vladimir Tismăneanu a folosea, dacă nu mă înșel, Revoluția ca... definea Revoluția ca proces. Spunea că Revoluția a început în decembrie 1989 și s-a terminat prin 96 când s-a făcut alternanța și când au venit CDR-ul la putere. E ipoteza lui. Credeți în acest tip de definiție? Nu. Putem să vorbim ca o revoluție în sensul unui proces care înseamnă să se suprapune tranziției și care s-ar putea termina ca revoluție când tranziția se încheie și vom avea o societate capitalistă matură. Dar nu. Nu, este o extindere așa, trage ca de acordeon. Nu sunt de acord cu teoria asta. M-aș referi puțin la componenta violenței în revoluție. Nu este în general. Revoluție fără violență. În primul rând, poporul, ghilimele, cuvântul e prea greu și prea mare, recurge la violență împotriva celor care dețin puterea și acest lucru este semnalul unei revoluții, nu neapărat reușită, poate să fie avortată, poate să fie înăbușită în sânge. Dar poporul încarcă monopolul statului de a folosi violența împotriva supușilor săi. Până în decembrie 89, statul a folosit violența împotriva cetățenilor. Cu închisori, cu cenzură, cu securitate, cu înfometare, cu represalii, cum a fost în Valea Jiului, cum a fost la Brașov. Asta era monopolul puterii, da? În 89, populația a recurs la violență împotriva puterii. Asta s-a întâmplat. Asta este, să zic așa, jocul revoluționar. Asta avem. Dar revoluție fără violență nu există. Este cvadratura cercului, o imposibilitate. Cine a făcut revoluția în România? Militarii, muncitorii, intelectualii? E o bună întrebare. Și cine a câștigat? Mai sunt întrebări grele. Cine a făcut-o? Cine a câștigat-o? Când se termină o revoluție? La care văd că nu se înghese nimeni să răspunde. Problema miezului,
socială a Revoluției. Cine a făcut Revoluția? Cine a fost interesat să răstoarne regimul? Într-o societate foarte controlată, în care nu au existat straturi sociale, pături sociale, care să aibă nemulțumiri, care să se organizeze și să treacă la atac. În folosul cui s-a făcut Revoluția? Pentru că, de pildă, în Franța, în folosul burgheziei, da? Vechea aristocrație a fost demolată, alungată și s-a instalat burghezia. Sigur, au ajuns la dictatură cu Napoleon, dar până la urmă s-a ajuns tot la un regim burghez la 1830. În România și în țările socialiste, acest desen nu e atât de simplu. Pentru că în aceste societăți, statul a vegheat să fim egali. Toți avem salarii echivalente, toți erau angajați la stat, nu exista o burghezie, mică burghezie, nobilime, așa. Și atunci cine au fost cei care au fost în stradă? Da? În primul rând au fost lumpenii, sărăcimea. Eu am fost acolo, deci pot să fac o descriere ca martor ocular. Cine era în stânga, cine era în dreapta mea? Erau oamenii cei mai săraci din București. Erau cerșetorii, erau vagabonzii, erau bișnițarii, vorbim de 21-22, cine era pe stradă la baricadă. Ăștia au făcut Revoluția, da? Ei au fost detașamentul de șoc care au izgonit regimul Ceaușescu, nu ea care se uitau la televizor. Deci, în primul rând, acesta era miezul dur. Oamenii străzii, dacă vreți să dau... Oamenii străzii au făcut Revoluția. Oameni foarte tineri și decreței. Trebuie să spunem că au fost oamenii străzii și decreței. Acestea au fost forțele de impact, da? Copiii de care s-au născut la sfârșitul anului 60 și anului 70 și care s-au aflat în stradă adolescenți sau foarte tineri, studenții, tineri muncitori din fabricile bucureștene. Deci decreței. Pe de altă parte, așa cum am spus, oamenii străzii, oamenii săraci, fără o slujbă stabilă, fără studii, care aveau niște ocupații foarte volatile, foarte precare. Nu știu cu ce să se ocupau. Îi recunoșteai frecându-te de ei la baricadă și erau și, trebuie să spun că erau și foarte curajoși. Gavroși, ăsta e simbolul, da? Gavroși. A fost și un tânăr care a fost fotografiat în Paris Match cu un steag, așa. Ăsta a fost simbolul Revoluției Moderne, Gavroși, omul străzii. Privind din alt unghi, au fost oameni interesați să basculeze regimul comunist, oamenii care au fost defavorizați de regimul comunist. Eu eram în stradă pentru că eram un scriitor cenzurat, eu nu eram un lumpen, nu eram omul străzii, nici pe departe. Dar aveam două cărți oprite și aveam tot interesul regimul Ceaușescu să plece ca să pot să-mi vădă viața mea de scriitor. Să se desfințeze cenzura, aveam niște revendicări foarte clare, să se facă alegeri, etc., ce să fim cu o societate tip occidental. Și ca mine mai erau destui intelectuali la baricadă, care aveau asemenea interese pentru că erau frustrați de interdicțiile cu nemiluita pe capul lor, depinde interdicția de a călători, de a studia, de a publica, toate lucrurile astea făceau o agendă revoluționară foarte puternică. Cine mai era la baricadă? Erau muncitori. Nu să vă vină să credeți cât de mulți muncitori. Păi regimul comunist era dictatura proletariatului, nu? Deci muncitorii trebuiau să fie de partea lui Ceaușescu. Nu. Erau foarte mulți muncitori. Mi-aduc aminte de un grup de la Malaxa, care era acolo organizat, erau niște echipe, au ieșit în schimb și au venit la Revoluție, auziseră că se întâmplă ceva și au venit la piața Universității. Au venit cu metrou, au coborât la universitate și erau venit pachet, 40-50 de oameni care deodată ne-am trezit cu ei acolo. Deci foarte mulți muncitori. Și pe cine n-am văzut acolo, social vorbind, așa, ca imagine? N-am văzut oamenii care au profitat. Nu erau oameni care aveau vreo funcție, care erau importanți. N-am văzut oameni la costum, n-am văzut ăștia cu fițe, așa, cu pretenții că sunt cineva. Nu i-am văzut pe stradă. Probabil că erau interesați. Unii erau interesați să pice Ceaușescu din rațiuni de carieră sau din alte interese. Aveau copii în străinătate și vreau să poată să circule să-i vadă sau să vină înapoi sau nu știu. Dar oamenii care au profitat de regim, de la oamenii simpli care se făcuseră prozariști, din oameni cu patru clase și țărani, la prima generație încălțată până la miniștri, n-au fost la baricadă, n-au fost pe bulevard, n-au stat nici la București, nici la Cluj, nici la Timișoara în fața gloanțelor. Pentru că România se scindase în mai multe grupuri
social, în esență, cei care au fost favorizați și cei care au fost defavorizați de regimul lui Ceaușescu. Evident, oamenii din clanul Ceaușescu n-au fost. Membrii de partid sau membrii în aparatul administrativ n-au fost pe stres ca să lupte împotriva propriilor interese și instituții pe care le conduceau sau în care lucrau. Mai era o altă populație interesantă care, cred eu, n-a fost la Revoluție, oamenii care lucrau în servicii, în sfera terțiară. Deci oamenii care dețineau tot felul de magazine, magazinașe, lucreau în comerț, în zona asta în care profitau, pentru că era penurie, nu știți că sunteți prea tânără. Nu se găsea nimic în magazine. Ați văzut un magazin gol care n-are nimic? În România ăsta era peisajul tuturor străzilor, cu magazine, cu vitrine goale. Toate alimentele erau cartelate. Deci dacă nu puteai să cumperi oriunde, te duceai la magazinul la care erai rondat, scoteai cartela, stăia bilețelul ăla și îți dădea o bucată brânză, îți dădea o jumătate de pui, niște ouă, un carton de ouă, ulei, făină și ce mai aveai nevoie în funcție de câți membri avea familia. Deci oamenii care făceau această redistribuire a mărfii erau mari profitori a regimului Ceaușescu. Niște oameni necalificați care aveau o putere foarte mare, că toată populația se ducea cu mâna întinsă la ei la magazin noaptea, că noaptea se distribuia, ca să le dea ce să mănânce, pe banii lor. Pe de altă parte, puteai să ai cartelă, dar nu găseai marfă, pentru că nu se aducea destul brânză, de pildă. Și apucau să-și ia brânza, rația, cum se spunea, vă zice cuvânt groasnic, nu? Parcă era în lagăr. Nu venea destulă. Și atunci apucau 20 și 20 veneau mâine, când poate să mai aducea. Deci era un coșmar. Dar cei care făceau distribuția acestei mărfi erau profitorii importanței ai regimului și erau sute de mii în toată țara, nu erau doar 2-3 pe strada unde stăteam eu. Mi-ar plăcea să citesc o cercetare sociologică făcută bine pe acest subiect. Cine a fost la Revoluție? Chiar așa ar fi frumos un titlu de carte, nu? Cine a fost la Revoluție? Nu pe oameni, să faci listă că ăla din bloc a fost, ăla altul vecinului n-a fost. Dar ce reprezentau ei? Intelectualitatea tehnică sau oamenii străzii, cum am spus eu, mica burghezie, cât era ștăbimea comunistă? Cine a fost și cine n-a fost? Și de ce? Adică niște resorturi importante ar ieși la suprafață. Resorturile ale Revoluției. Cine s-a coalizat acolo ca să-l debarce pe Ceaușescu? Foarte important pentru subiectul nostru. Dar cercetarea istorică, adevărată, cât a existat, a depășit cercetarea juridică? Apropo de ce vorbea despre adevărul juridic și adevărul istoric, a luat-o înainte adevărul istoric? Cred că trebuie să discutăm subiectul ăsta separat. Noi căutăm azi adevărul, cu toți. Populația României, câtă mai este interesată de acest subiect. Studenții mei cred că nu sunt interesați. Când le vorbești de Revoluție, cred că vorbim de Evul Mediu. Dar mai sunt oameni care au avut victime în familie, mai sunt oameni care sunt pasionați de politică, de istorie și citesc și se documentează. Și să vedem că avem două etaje. Avem un adevăr juridic pe care parchetele, tribunale trebuie să-l lămuresc. E o pătrățică acolo, adevărul juridic. Care este adevărul juridic? Cel care se probează prin documente, prin mărturii și nu iese din acest cadru. Nu interesează adevărul general sau ce crede societatea românească sau cum s-a întâmplat tot fenomenul Revoluției, cum s-au mișcat forțele în mișcare, nu? Forțele Revoluției în acel context. Asta nu interesează tribunalul. Tribunalul se uită doar pe bucățica lui și stabilește pe probele și mărturii pe care are, pe documentele pe care poate avocatul să le invoce, un anumit tip de adevăr. Dar există un alt adevăr, acesta general al societății, al întregului fenomen istoric care înseamnă o revoluție, de care nu se ocupă justiția, dar de care cred eu că lumea este mai interesată. Până la urmă, noi vrem să aflăm adevărul, nu numai cel juridic, că în fața Academiei Militare s-a întâmplat ceva, sau la Sibiu, cine a tras, ce unitate a fost, câți au fost, câte victime, unde au fost depuse. Și acesta e foarte important. Dar acest adevăr mare ne lipsește și cred că lumea e frustrată că nu există, că nu au apărut lucrări importante despre. Sunt 30 de ani și n-am citit nicio lucrare importantă despre Revoluție. Am citit cercetări secvențiale, unele bune. Nu există o lucrare serioasă, solidă din punct de vedere academic despre Revoluție. Eu, lecturând, nu chiar tot, dar aproape tot reghizitoriu, am avut senzația că citesc o istorie. Eu l-am citit ca pe Război și Pace. Vă rog să mă credeți, l-am citit ca pe un film, un serial polițist sau un serial politic. Mi s-a părut pasionant, dar fiind un cunoscător al problemei, e adesea problematic și este ca într-un film, așa, unele adevăruri cam trase de păr și alte lucruri nu sunt spuse. Și nu,
Dar pentru este, specialiști. Este un document pentru publicul. Pentru specialiști, probabil că așa este. Pentru jurnaliști, oameni din opinia publică. El ar trebui publicat și băgat în librării și să-l cumpere cine dorește să-l citească. Este o versiune a faptelor, nu chiar faptele. Faptul că au fost preocupat să-l dea jos pe Ceaușescu este inexact, e post factum. Ceaușescu deja dispăruse. Deci în momentul când a urcat, eu eram în biroul lui Ceaușescu când el încă era în clădire. Urca, fugea, așa știam noi acolo. Nu cred că această grupare se mai preocupa să-l dea jos pe Ceaușescu, să e preocupat poate să-l captureze că fugise și să-l împuște. El nu mai avea puterea. Deci nu, ei nu au complotat, știți că am vorbit de conspirație, să-l dea jos pe Ceaușescu. Nu au făcut nimic în această privință, că poate n-aveam atâta sânge pe străzi. Deci ăsta e un aspect. Deci nu se poate spune că ei au luptat să-l dea jos pe Ceaușescu. Este un fals enunț care n-are nicio acoperire. Cei care au pus mâna pe putere doreau să facă în România tot comunism. Doreau să facă însă un comunism tip glasnost sau primăvara de la Praga, dacă vă place, adică Dubček, Gorbaciov. Ei și-au făcut și următorul calcul. Este imposibil dacă URSS-ul este aici lângă noi, noi să facem altă politică. Vom rămâne în sfera de influență a URSS-ului. Nu și-au imaginat vreodată că la un an de zile, în 1991, un an jumate, nu, 91, 2 ani de fapt, da? URSS-ul se va dezintegra. Deci Iliescu a aliniat România la Moscova, vrea să facă glasnost, nu capitalist. Care a fost conflictul din piața universității? Nu știu dacă m-ați văzut, eram acolo în balcon în fiecare seară. Era conflictul între noi care voream o democrație de tip occidental, asta cereau cei din piața universității, cu partide, cu alegeri, cu televiziune liberă, etc., etc., iar FSN-ul vroia glasnost, vrea un comunism fardat, tot cu un partid unic, etc., etc. Ăsta a fost conflictul. Iliescu reprezenta această aripă, să facem un comunism glasnost și perestroica la București. Deci noi rămânem aliniați Moscovei. Deci v-am spus asta ca politolog. Rechizitorul trebuie să și probeze. De pildă, o probă ar fi faptul că noi am încheiat un tratat de prietenie cu Moscova, ceea ce n-a încheiat nicio altă țară fostă comunistă. Dar Iliescu, în devotamentul lui față de Moscova, avea studii la Moscova, a fost secretar al Comitetului Central, șeful propagandei lui Ceaușescu, puțin timp, că după ce a fost în Coreea l-a mătrășit. Deci avea această aprensiune față de Moscova, față de comunism, el ni s-a adresat cu tovarăș, dacă vă amintiți, când... Așa. Până și la congres, când l-au dat jos, tot a zis tovarăși. Așa. E bine, aici este adevărat din punct de vedere al unui politolog că Iliescu a aliniat România intereselor Moscovei și numai dezintegrarea URSS-ului în 1991 a făcut ca el să mute agenda spre Occident. Eu, în fapt, cer că Iliescu a devenit șeful României, într-o formă ilegitimă, că FSN-ul e o construcție avorton, da, apărută atunci. Era, cum se spunea atunci, emanația Revoluției, dacă vă amintiți, o formulă care nu spune nimic juridic. Pur și simplu s-au înscăunat la putere fără să aibă niciun drept. Decât dreptul forței, adică aveau armata cu ei. El s-a aliat cu armata, care l-a sprijinit pe el să rămână la putere, l-a sprijinit în sensul că orice s-ar fi întâmplat în România, mișcări de stradă, încercări ale opoziției sau ale altor grupuri de la nivelul acesta, l-ar fi sprijinit. Gruparea Stănculescu a fost de partea lui și i-a dat puterea. Stănculescu putea el însuși să preia puterea, să știți. Putea să devină un Jaruzelski, da? Nu a vrut, nu s-a vrut. N-a vrut, n-a putut și a făcut el socotelile, nici nu era un om de mare curaj. L-ați văzut că și-a pus piciorul în gips, adică asta era stilul lui de acționa, nu era un ofițer operativ care... Nu. Așa. Deci constatarea face, putem să constatăm că într-adevăr Iliescu a devenit personajul numărul unu, omul cel mai puternic care dădea toate ordinele. N-a fost o alegere fericită pentru că era foarte fricos, era teamă că l-asasinează cineva, era obsedat că va muri ca Allende. Cam asta era în capul lui. Pe de altă parte, era un comunist. Era un bolșevic. El nu dorea o Românie democratică de tip occidental. De ce s-a amânat atât de mult acest dosar al Revoluției? Știm că au fost condamnările lui Stănculescu și ale lui Chițac. Da, au fost procese 2008, parțiale. Parțiale, da? Da. A spune că și procesele
ștabilor comuniști pe care le-am avut în ianuarie-februarie și alte procese, vin tot din zona asta. Dar nu s-a făcut un proces al Revoluției și a întregului fenomen. Vedeți cât de complex e. Acum, se pretinde că... El a fost blocat pentru că oameni care au fost implicați în aceste nenorociri, pentru că au fost și crime multe, erau la putere, aveau încă influență. Și vă rog să vă amintiți, noi suntem pe terenul unui pact încheiat de Iliescu și oamenii lui cu armata. Deși Iliescu și-a respectat cuvântul, și armata și-a respectat cuvântul. Deci nu se putea face o cercetare asupra evenimentelor atâta timp cât armata avea protecția lui Iliescu, care trebuia, prin influența lui în justiție, să nu permită cercetarea și procesele, pentru că armata se face vinovată de masacre, despre asta este, sunt general care au mâinile pătate de sânge. Pe de altă parte, el nu putea să-și mențină puterea dacă nu avea sprijinul armatei. Deci acest pact funcționează până astăzi. Din cauza asta, procesele au mers atât de greu, tărăgănate, s-au închis dosarele, s-au reluat cercetările și așa mai departe. Cine mai întreține acest pact? Este un pact din ce în ce mai slab. Că nu mai este un pact între persoane. Și acum reluarea procesului ține de CEDO, nu de România. N-ar fi fost niciun proces dacă nu se cerea. Și iată, avem în fine... un proces, dar foarte târziu și eu sunt foarte sceptic și chiar nu-i văd relevanța pentru că cele mai multe probe au dispărut. Cei mai mulți martori au dispărut. Nu o să putem reconstitui așa cum face un procuror serios, cu probe, cu mărturii, cu... nu o să mai putem reconstitui ce s-a întâmplat atunci. Spuneați că democrația instaurată imediat după 89 de Iliescu era una falsă. Cum de nu s-au revoltat masele? Adică au fost intelectuali care au ieșit în anii 90, au ieșit, au făcut apel chiar la masă. Aveți unul aici. Da. Cum de nu au rezonat masele? În pentru 90, am să vă spun, populația da. L-a reconfirmat pe Ion Iliescu. E o întrebare foarte grea și cu necesită o explicație foarte lungă și am să dau una scurtă. Represiunea sub regimul Ceaușescu a fost extrem de dură. Noi n-am putut să dezvoltăm o mișcare de rezistență sau de dizidență, o contestație a regimului, cum s-a întâmplat în Polonia, în Cehoslovacia, în Ungaria și chiar în Rusia, chiar în Uniunea Sovietică, mari dizidenți, ruși, Saharov, Solzhenitsyn, ceilalți. Asta a făcut ca noi să nu fim pregătiți pentru o luptă veritabilă pentru democrație. Am fost și depășiți în decembrie 89, așa se face că Iliescu a pus mâna pe putere. Altfel, dacă exista o contrapartidă democratică pro-occidentală, Iliescu pierdea sau se prelungea această luptă pentru putere. Așa a câștigat-o foarte ușor. Duminica Orbului, 20 mai, a pus punct. Până în 92, când am câștigat aici locale, și în 96, când am câștigat prezidenția. Ceea ce în țările din celelalte din Estul Europei se întâmplase de mult. Totuși a existat o reacție. Piața universității este o reacție împotriva acestei tentative de a face comunism în România cu față umană, ghilimele, de alt tip, nu Ceaușescu. Oamenii vreau un Ceaușescu zâmbitor sau asta vreau să facă. Unul care râdea și Iliescu râdea foarte bine. Avea un zâmbet devenit folcloric. Deci noi nu am fost pregătiți. Intelectualii români nu au fost suficient cei care erau... care să înțeleagă mecanisme democratice, erau foarte puțini. Erau un grup la Timișoara, erau la Iași niște intelectuali tineri, erau la Cluj, la Brașov mai era o grupare, la București, dar era foarte puțin față de cât era nevoie pentru a confrunta hidra aceasta, balaurul acesta care renăscuse. I-am tăiat un cap Ceaușescu și s-au apărut alte capete care s-au mișcat să acapareze societatea românească. Aceasta a fost cauza, dar nu putem să spunem că am fost fără reacție. A fost o reacție, dar limitată și puțin întârziată față de alte țări, dar a existat, pentru că altfel nu exista acest moment în când noi doi facem interviu. Deci a fost o mișcare a societății românești, dar plecând de la condițiile istorice date, v-am spus, cu o represiune extraordinar de dură în anii 80. Circulă o afirmație, mă rog, clișeu, i-aș spune chiar, că, cum că radicalismului elitei guvernante de atunci a corespuns un radicalism al pieței, al străzii, al opoziției politice, da. În primul rând, a spune că era un moment revoluționar. Societatea românească se polarizase. Era foarte clar, e da sau nu. Deci nu mai încăpeau nuanțele, nu încăpea moderația, negocierile, compromisurile, era ori-ori.
Cam așa a evoluat logica revoluției în România. Dacă eram în Polonia, unde s-a făcut o masă rotundă între forțele guvernamentale și solidarnoști, era altă discuție, unde puterea s-a transferat pașnic de la unii către alții prin alegeri. La noi cine să facă această negociere? Nu? Dar noi ne-am polarizat imediat, pentru că nici noi intelectualii critici nu eram organizați, nu eram pregătiți și nu puteam să ne organizăm, pentru că represiunea era urmărită de securitate, masiv. Era o supraveghere foarte dură. Nici ei nu erau pregătiți. Ceaușescu era un habotnic neostalinist care nu se gândea niciun fel să dea o fărâmă din putere, să gândească măcar la transferul puterii către alții lideri, nici măcar comuniști. Deci era o situație în care fiecare era în pătrățica lui și nu gândea o ieșire convergentă din criză, care începea de fapt cu plecarea lui Ceaușescu. Deci era punctul pe care el și șefii comuniști nu l-ar fi acceptat niciodată. Vă amintiți? Ceaușescu e în ședință de birou politic și își dă demisia și se duce spre ușă să plece. Vă lasă să face... S-au dus să plângă pe lângă el, să se întoarcă, să-i conducă, să-i... Ce, e Shakespeare. Scena asta e absolut shakespeareană. Vorbeați, dacă nu mă știu dumneavoastră, într-una dintre cărțile dumneavoastră, despre faptul că începând cu noiembrie 87 a început să se instaleze o situație revoluționară. Da, am și scris și atunci. Puteți da. Să ne spuneți pe foarte scurt care sunt elementele care arată existența acestei situații revoluționare? Până în primul rând aveam un atac împotriva ideologiei oficiale și a puterii personale a lui Ceaușescu. Unde era acest atac? Muncitorii s-au revoltat, au ieșit în stradă în ziua votului, trebuia să-și ia și salariile și să tăiate, și mii de oameni fac o lungă coloană și se duc la sediul partidului pe care îl devastează, cu lozinci, jos comunismul, jos Ceaușescu, într-un oraș mare, într-un oraș central din România. Ori acest lucru desminte teoria esențială a regimului comunist, după care este un regim al muncitorilor. Păi muncitorii sunt în stradă și protestează împotriva conducătorilor. Asta a fost o pierdere de prestigiu enormă a lui Ceaușescu și a Partidului Comunist, care a arătat tuturor celor din țară, unul, că se poate rezista, chiar dacă după aia a urmat o represiune a procuraturii și a securității fără precedent. Da? Așa făcuseră și în 77, cu 10 ani mai devreme în Valea Jiului. Ăștia n-au răspuns niciunii dintre ei, nici procurorii, nici securiștii. I-au ascuns, nu știu cum au reușit, probabil că făcut parte din pactul de care vorbeam. Deci asta a fost un atac la miezul regimului comunist, care este ideologia comunistă. Muncitorii, care ar fi trebuit să fie baza regimului și regimul lor, da? Nu al noastră, a intelectualilor, s-au revoltat împotriva șefilor Partidului Comunist, care e un partid al muncitorilor. Asta a fost o chestiune foarte puternică. Al doilea lucru, faptul că oamenii ăștia din fabrică, deci nu noi intelectualii care eram până în redacții ca să scriem proteste și bilețele, s-au organizat, au ieșit pe stradă și au protestat, au arătat că se poate, că nu este un regim infailibil care controlează tot, că el poate fi dat peste cap. Pentru noi a fost o lecție, pentru că, de pildă eu, eram doar ascultător la Europa Liberă și m-am întâlnit atunci cu diversi intelectuali să facem ceva, să vreau să facem un cor, cum a fost comitetul în Polonia, care apăra muncitorii greviști de la Radom. Arătat că regimul de care toată lumea se temea că nu poate fi deversat și că va dura 1000 de ani. Eu așa credeam, că regimul comunist va dura la nesfârșit. Oricum, eu n-am să apuc ceva. Mă gândeam că se va ameliora puțin în timp, în cursul a multor generații. E bine, eu când am văzut ce s-a întâmplat la Brașov, mi-am zis, așa va termina regimul. Deci, la un moment dat, lumea asta, pentru că m-am gândit atunci, dacă cu cei de la Brașov s-ar fi coalizat atunci și Craiova, și Constanța, și alte centre muncitorești, Bucureștiu, Ceaușescu era plecat, adică s-ar fi produs, mă gândeam eu atunci, o lovitură de palat, în sensul că, domne, pleacă, că lumea nu te mai vrea, muncitorii noștri, că ei erau, că ziceau că sunt muncitori, da? Și s-ar fi întâmplat o mare criză și probabil Ceaușescu își termina atunci regimul și venea alt tovarăș că să preia. Așa am gândit și mi-am spus că căderea lui Ceaușescu se va produce nu printr-un transfer al puterii, pentru că vedeam ce se întâmplă în Polonia, vedeam ce era în Cehoslovacia.
cu Carta 77 și asta. Adică ei se pregăteau pentru transferul puterii. La noi, m-am gândit atunci, va fi cu violență. Adică lumea va ieși în stradă și ăștia vor să reacționeze. Cam așa mi-am imaginat scenariul, dar numai după Brașov. Până atunci... Da, atât. Au fost greve în zone Minărești, și în Maramureș, și în Valea Jiului, imediat după aceea. Apoi, în zona noastră, unde eu circulam, au apărut scrisori de protest. Eu însumi am fost participant la o scrisoare de protest, 24 de semnători au fost, în toamna lui 89. A fost interviul lui Dinescu, a fost scrisoarea celor șase, a fost reacția unor intelectuali pentru care au apărat pe Dinescu și Pleșu, care au fost interziși, paleologul Hăulică, Augustin Doina și Geo Boxa, nu știu cine, vreo șase au semnat, care erau semnele foarte clare că nu mai eram dispuși să acceptăm lucrurile astea și că eram... Dispăruse frica. Eram hotărât să reacționăm. De ce? Am să vă spun. Nu mai era depresiune? O, ba da, era depresiune. Dar erau semne că puterea se clatină. Se simțea. Se simțea în aer. În plus, ascultam la radio și vedeam ce se întâmplă în Germania, vedeam ce se întâmplă în Cehoslovacia, în Bulgaria și prindeam curaj. Era clar pentru noi că România nu se va putea sustrage acestui fenomen general din Europa de Est, de contestare a regimurilor comuniste. Iar Ceaușescu era printre cei mai staliniști, printre cei mai detestați, printre cei mai, să zic așa, dictatoriali. Deci era clar pentru toți și prindeam curaj. Prindeam curaj că și România se înscrie în acest fenomen general. Nu ne-am mai temut, nu eram izolați, asta am vrut să spun. Și simțeam asta. Vorbeați despre Revoluția ca eșec și Revoluția ca miracol. De ce ca eșec? Erau analizele momentului, cu informațiile pe care le aveam atunci. În acel moment, Revoluția Română, care plecase cu atâtea nădejdi, cu atâtea speranțe de schimbare, eu credeam că în 2 ani o să fim ca Belgia. Am spus, e suficient să scăpăm de acest ham care era comunismul, care ne împiedica să ne arătăm ingenuitatea, hornicia, etc., și să devenim o țară prosperă. Pentru că principala problemă a unei elite poice este lichidarea sărăciei, a înapoierii, cel puțin în țări cum e România. Or, lucrurile nu se întâmplau așa. A apărut o nouă clasă socială care a profitat de aceste schimbări pentru a se îmbogăți peste noapte și care provenea din foștii securiști, activiști, etc., din aparatul guvernamental. Eram depășiți, devenisem un fel de colonie la cheremul acestui grup social, societatea românească, toată. În plus, ceea ce exista în economia românească, fabrici sau în agricultură, au fost confiscate, vândute, prăduite de acești oameni. Așa s-au constituit marile averi în România, averi care există și până azi, multe dintre ele. Și era o dezamăgire. Parcă n-am dorit să înlocuim niște stăpâni cu alți stăpâni. Revoluția este prevăzută, consacrată și în Constituție. Se spune că elemente principale ale democrației, cum ar fi pluralismul, libertățile, drepturile fundamentale, sunt cumva garantate în acest spirit al idealurilor Revoluției. Ce semnificație are această consacrare, imortalizare a Revoluției în Constituție? Cum vedeți? Eu nu văd legătura între Revoluție și Constituție, decât că faptul că Revoluția a permis apariția unei Constituții democratice sau, dacă pot spune așa, mai democratice decât cea comunistă, care era nedemocratică. Deci aici s-au văzut schimbările, că era altele. Regim, altă agendă și că vrem să ne conectăm cu Europa și atunci trebuia să această Constituție să aibă cu totul alt spirit. Eu cred că nu aveam nevoie să dăm o Constituție, să facem o adunare constituantă și să scriem această Constituție din 91 și să o punem și la referendum, pentru că era foarte simplu să revenim la Constituția din 1923. Sigur că ea era, prevedea un regim monarhic-constituțional, dar de ce nu? Asta era... Problema principală a puterii este legitimitatea. Deci trebuia să revenim la legitimitate pentru că Mihai fusese alungat în condiții neconstituționale, da? Și trebuia să revenim la Constituția care exista și la legitimitate. El era patron și trebuia invitat, poftit, la București să fie așezat din nou pe tron. Asta ar fi fost mișcarea cea mai legitimă.
în ce privește Revoluția. Sigur că cei care au pus mâna pe putere nu și-au dorit acest lucru. Deși comuniștii au dat un puci în 1917 la Sankt Petersburg, dar până când s-a prăbușit URSS-ul, n-au avut o zi de legitimitate. Pentru că acea adunare constituantă din 1916 a fost dizolvată în 18 februarie 1918. Nici o zi regimul sovietic n-a avut legitimitate. De-aia s-a și prăbușit, pentru că asta erodează puterea, cu oricât gulag, cât ai dezvoltat gulagul, represiunea, KGB-ul și toate astea, propagandă, tot se prăbușește. Dovadă ce s-a întâmplat. Deci nu este o legătură între Revoluție și Constituție, în sensul cât că doar o Revoluție poate genera un alt tip de Constituție, ceea ce s-a și întâmplat în România. Dar dacă vrem să fim chiar o putere legitimă, nu emanația Revoluției, că nu există, în termeni constituționali așa ceva nu există, este o ficțiune, da? Atunci trebuia să revenim la Constituția din 1923. Nu mai suntem pasionați de acest subiect. Acum analizăm mai rece, mai academic, mai pe dosare, ceea ce e normal. S-a schimbat o generație. Gândiți-vă, sunt 30 de ani. De ce ar trebui copiii celor care au fost la Revoluție astăzi să se mai pasioneze de ceea ce îi pasiona pe părinții lor? Da? Ei acum se grăbesc, fac 18 ani, intră la facultate, dacă intră în România, dacă nu trag fermoarul la valiza făcută de mama și tata, își pleacă în Occident. Milioane de oameni. Avem cea mai mare emigrație după Siria, dar în Siria e război civil. Înțelegeți? Deci nu mai există un interes pentru acest nucleu dramatic al istoriei românești, pentru că ei, generația de astăzi, nu-și mai leagă viața de ce se întâmplă cu România. Noi, în anii 90, când vreau să construim România, am rămas aici pentru că aveam această idee, poate stupidă, că binele nostru depinde de binele României. Tânăra generație, după o generație, deci după 30 de ani, da, nu mai gândesc în termeni ăștia. Acum fiecare crede că binele lui depinde de el. Nu are legătură cu România. Deci memoria începe să se șteargă. Da. Ce s-ar putea face? Ceea ce e un proces natural, adică nu trebuie să-l blamăm, că nu câștigăm nimic din asta. Da. Este un fenomen natural. De uitare, de trecerea timpului, dispar martorii, ei alimentează focul ăsta care arsă 30 de ani, dar acum nu mai, ei nu mai sunt. Ei pleacă sau nu-i mai interesează sau se ocupă de alte lucruri. Și v-am spus, s-a schimbat această mentalitate. Noi legăm binele nostru, fericirea noastră, de România. Deci că României să-i meargă bine și indirect și să răsfrângea și asupra noastră. Generația de azi, care sunt studenți, îi văd, da? Nu mai leagă una de alta. Fiecare crede că destinul este individual, nu este un destin general, social. Este o mutație importantă care s-a produs, trebuie să ținem cont de ea. Această retorică cu patria, cu istoria, cu revoluția, nu-i atinge deloc, nu-i interesează. Interesează calificarea profesională, un loc de muncă, unde stabilește familia, deci lucrurile astea foarte concrete și care țin de dimensiunea individuală. Deci spuneam că existau acele studii, așa cum mai existau prin 2013-2014, în care se arăta că se vedea de fapt că lucrurile erau foarte neclare în privința amintirii și percepției despre Revoluție. Am spus de ce. Rechizitorul acesta, sau mă rog, stadiul juridic în care se află dosarele Revoluției, au vreo contribuție la clarificarea situației? Sigur, nu există studii. Momentan nu avem studii. Am să vă spun, are impact numai la pensionarii aia din Cismigiu, care își mai aduc în ei aminte de acum 30 de ani ce făceau și tot să laudă că au fost la Revoluție. Dacă te iei după ei, au fost 5 milioane de oameni la Revoluție, nu câteva zeci de mii. Nu mai au impact. Nu mai contează. Dar mai trebuie să spunem ceva. Momentul acesta al procesului mai aduce puțin presa pe acest subiect și mai alimentează acest interes, dar după câteva zile va dispărea din nou în neant. Deci asta este situația. Dar este un fenomen legic. Deci, în trecerea timpului, toate astea se șterg. Avem totuși un studiu mai recent, descoperit unul zilele trecute, făcut de Open Society. Se numește Atitudini în Europa Centrală și de Est, da, la 30 de ani de la căderea zidului Berlinului. Și pe foarte scurt, acest studiu arată o profundă neîncredere a populațiilor din Europa Centrală și de Est, în instituții. Și aici m-aș referi la faptul că s-a erodat încrederea în democrație sau cred că nu există democrație. Nu mai există alegeri libere chiar, adică sau suspiciunea este destul de mare.
Acum să vă spun. Îngrădirea libertății de exprimare și așa mai departe. Adică sunt câțiva indicatori măsurați și arată că da. Există un pattern comun al populațiilor din Europa Centrală. Este normal să se întâmple așa. După o generație care a ieșit în stradă ca să găsească libertatea, cu frenezie, cu entuziasm, cu sacrificiu, cu eroism. Se întâmplă două lucruri. În primul rând, că acea generație dispare, îmbătrânește, iese din circuit. Nu mai e miezul lucrurilor. Al doilea lucru, realizările, pentru că toată lumea și-a pus foarte mari speranțe, a pus ștacheta foarte sus. Ce se va întâmpla după 89? Nu s-a întâmplat ce se aștepta lumea. Există frustrări peste tot, chiar în societățile care au reușit. Polonia a reușit această tranziție, România n-a reușit. Dar și în Polonia, am vorbit cu polonezi de curând, sunt foarte dezamăgiți. Ei vreau și mai mult, vreau să fie Marea Britanie sau Germania. Dar această desumflare, această dezamăgire, vine pentru că realizările n-au fost nicăieri pe măsura așteptărilor. Cred că toți vroim un nivel de prosperitate și o societate mult mai matură, mai prosperă decât aia în care trăim și cei mai grăbiți pleacă. De ce să stau în mizeria din România, cu spitalele pe care le are, cu școlile pe care le are, să nu mă duc în Anglia? Îmi iau copilul de mână și plec acolo. Au nevoie de forță de muncă, eu sunt un om rezonabil, am o meserie bună, mă duc acolo. De ce să stau aici să aștept 20 de ani, 30 de ani, 50 de ani până să România devine o țară normală? Dacă are șansa asta și nu ne cotropesc niște vecini mai interesați de România. Deci acest fenomen de desumflare și de pierdere a încrederii în democrație este real. Îl vedem în Ungaria foarte puternic, da? Unde un Victor Orban este aproape un dictator, un populist care a redus libertățile democratice, așa cum le concepeam noi în 89. Vedem și tentativele iliberale din Polonia, o poveste de Iusești, unde există tendința asta conservatoare de a în încredere în democrația liberală. Dar este un fenomen de recul, totdeauna pe mari explozii sociale, totdeauna. Există și generația următoare face un recul și pune la îndoială marile transformări și ce s-a întâmplat în momentul zero. Asta a fost și după Revoluția franceză și după Revoluția engleză, care l-a dat pe Cromwell, ca să dau un exemplu, de a ieși din efervescența aceea revoluționară. Eu îl decapitam pe Cromwell, nu pe regele Charles. Da? Așa au vrut englezii. Deci peste tot există acest recul. Nu aș privi alarmat acest fenomen. Ceea ce este, cred eu, îngrijorător este că din zonele astea apar mișcările extremiste, apare anarhismul, o stare proastă de spirit a societăților care în loc să-și pună problemele concrete, pozitive și să treacă mai departe, se lasă furate, fie de naționalism, fie de extremism. Am văzut în Germania toate mișcările acestea, au și partide puternice care vin la putere, nu? În Ungaria ce se întâmplă? Deci apar asemenea fenomene centrifuge față de societate. Asta este consecința acestui recul, dar nu sunt foarte îngrijorat pentru că am văzut și după alte revoluții întâmplându-se același lucru. Românii consideră într-o mai mare măsură că economia de piață a adus beneficii, în timp ce, de exemplu, cehii sau slovacii sau nemții sunt extrem de sceptici. Ei sunt sceptici pentru că deși au făcut mult mai mult decât noi, da? În sensul creșterii calității vieții și a standardului, nu sunt ca germanii. Deci se uită acolo. Noi ne mulțumim că ne uităm la cum a fost ieri. Și zicem, ai, vezi că acum poți să mănânc o pâine mai albă. Dar există o explicație la ce ați spus dumneavoastră, este că noi suntem mai în urmă. Noi suntem cu 10 ani, cu 20 de ani, cu un ciclu istoric în urmă. Noi avem reacțiile pe care cehii le aveau acum 20 de ani. Da? Noi am plecat și mult mai de jos. Deci România era ultima țară din Europa, minus Albania, în 1989. Deci noi am plecat de la un nivel de sărăcie și de dezintegrare a societății și într-un regim neostalinist extrem de agresiv și am plecat de acolo. Polonia, Ungaria, Cehoslovacia au plecat de la alt nivel. Ei au început să reforme încă din anii 60 și asta a generat un alt tip de economie, o înțelegere a publicului pentru ceea ce înseamnă piața. În Polonia, în anii 80, puteai să mergi în prăvălia asta și nu-ți plăcea marfa, te duceai alături. În România nu exista, era marondaș să dea pe cartelă. Deci nu exista ideea asta de alternativă. Asta e un aspect.
Al doilea aspect, aș vrea să vă amintesc că și atunci când a fost vorba de admiterea în NATO și în Uniunea Europeană, în toate sondajele, poporul român era cel mai bine plasat. Eram cei mai entuziaști pro-europeni, cei mai entuziaști pro-NATO. Și s-a menținut. Deci noi suntem undeva pentru... Cred că oamenii au înțeles că fără Occident noi nu putem să ieșim din sărăcie. Asta este. Lumea a înțeles acest lucru și ce să facem? Ne ducem la rusă, ne ajută rușii? Nu se poate. E ceva de neimaginat. Și atunci ne-am agățat de Occident și de unde această entuziasm și încredere că așa putem să ne rezolvăm probleme. Cei mai mulți, adică practic toți, toate populațiile din Est, consideră că în ultimele 12 luni au activat în zone ale societății civile. Deci așa este percepția lor despre ei, este că au activat că și au sunt fost implicați. Și că sunt implicați. Și la 30 de ani de la evenimentele din 89, există acest trend comun, se pare, după acest studiu? Sigur că în 30 de ani societatea civilă s-a dezvoltat peste tot. Ea nu s-a putut dezvolta la comuniști pentru că dacă făceai un grup de orice și de crescători de albine și te lua securitatea. S-a dezvoltat, este un lucru normal. După părerea mea, societatea civilă în România merge foarte încet și noi confundăm societatea civilă cu societatea civilă politizată, cea care iese în stradă. Dar societatea civilă înseamnă mult mai multe lucruri, cum am spus, filateliștii, pompierii voluntari, cei care îngrijesc pomii, care îngrijesc pisicile, care le adună de pe stradă, care se îngrijesc de copiii excepționali, care preiau copiii orfani. Deci toate acestea sunt grupuri ale societății civile, mult mai puțin vizibile, dar mult mai numeroase și cât și mai bine organizate. Sunt tot felul de asociații care se organizează, unele formale, unele informale. Ce înseamnă formale? Se duc la tribunal și înregistrează asociația. Alții nu se duc la tribunal, dar fac lucruri. Asta nu înseamnă că nu se întâlnesc, fac lucruri, dau, de pildă, baluri de caritate, strâng fonduri, îi văd pe Facebook, fac liste de proteste, se asociază în apărarea cuiva. Deci acest lucru este din ce în ce mai dinamic în România și este, să zicem, ne dă ocazia să fim puțin mai optimiști. Pentru că o societate pasivă și care nu își protejează singure interesele, ce face? Așteaptă de la putere să le rezolve problemele și nu e cazul. Dacă e organizată și auto-organizată, ea este cu siguranță mult mai influentă și puternică și poate impune clasei politice agenda pe care o dorește.